Hai, Ruzane, bagi o cântare. Hai, Ruzane, bagi o cântare de aia, cum știi tu. Hai, mă dă un par, zic, hai, mai bag o cântare. Hai, hai, tu, ia-o, acum mai bag rău, ia-o. Auzi-o. Hai. Și dragome, că Hai, Roza. Lasă-o. Ia-o de acolo. Dragome, că de vara, să plecați pe valea dâncă, să la sătăroine. Tare, Roza. Hai, Roza. Ia-o. Asta e 200%. Acum tare, Roza. Hai. Că bacalarea de pămâne, că mărțacile după Morena, că fecioare după ele, la. Ce voce are, Roza? Nici gust. Ia-o. Ia-o. Tare acum. Și-o plecam la vânătoare. Ia-o acum. Ce bagă, Roza? Și draga mea cântă pe cucu, că vara că Dragul Doamne, când pleacă coforii, Vrei că pleacă scurii, Amândoi, tu zic, eu nu știu, nu le știu. Arătă tu înainte, eu arăt de pur. Dar nu le știu. Eu știu pe ce Deci ce zic, bagă-te că cânt după tine. că să tata că te mine că nu de uile Dumnezeu ce din bucălă să nu unde la. Hai, ce o, te-ai oprit? Bă, eu nu cânt. Gata? Cântă după ăla. Care, mă? Ți s-aude acum. Pe, pac, hai. La fântână, la făget. Bagă. La fântână, la făget, dacă mândra să o așteptă. La fântână, la făget, dacă mândra să o așteptă. Gata? Hai, bun, bravo.